Solamente tu, Pablo Arboran. Vă rugăm! Și eu mă rog de vreo 4 luni să-mi pună, să cânte De când zic. Deci mai pot să... Staff, Pablo Arboran, solamente tu. Doamne, acolo liniștită. Ne cântă păsărelele, a venit Lilicioară! Pablo Arboran? Pablo Arboran? Regálame tu risa, es quien es ser una caricia en pena de este mar. Regálame esta estrella que ilumina esta noche, era de paz y de armonía y te entregaré mi vida. Dai seama că noi mai dansăm una. Haide, stop, Pablo Arboran, Cred că ce-a solamente ieșit, tu. Doamne. Cred că a ieșit... Tu. Știți ce, Cristine, că noi, fetele, mai dansăm una cu alta, dar se dă... Dă-mi și mie, eu nu-ți energizam cu de acolo. Mulțumesc. Ia, Amir Diabu, știți piesa, nu? Habibi, anurirae, habibi, habibi. Tu ai aruncat cu papucul? Ia. Și, ce frumoasă e veche, dar... Zile! Bine șafu! Eu asta nu știu, mă! Mie nu prea îmi place asta. Macarena. Dar nu pot să mă... Hai, hai! Și acum... Poate n-ai un cap în gură, vezi? Mi-a plecat cheful. Mi-a plecat cheful. Liftul? Cheful. Dar crezi că eu nu știu ce vezi tu? Da, tu taci din Dar gură. că băiat inteligent, nu sunt Da, tu taci. papagal. Tu taci din gură. Ferească Dumnezeu. De ce? Sunt rea. Da? Sunt foarte rea. Și? Pe cât sunt de bună, pe cât sunt de rea. Cu cine? Cu mine? Nu așa, Angele. Cu mine n-ai cum să fie rea. Păi nu sunt rea cu tine, am spus. Păi și ce? De ce? Ha? Tu dacă vezi, taci din gură, nu mai zice. N-ai mă treabă.
Hai că m-a disperat camera aia, numai pe noi stai aici. E, Mamă. Cred că asta o să dea pe material mâine pe mâine. termin? Oricum nu știe. Ha? Te cunosc. O dă pe asta, trebuie să te gândești bine ce să zici. Mă cunoști pe mine? Ce mă cunoști? Da, să dea, lasă să nu mai dea. Da, vă rog, o piesă, ca să dăm și eu liniștit. Nu te-a băgat piesă mai devreme? Ce mai vrei?